Zi de zi, peste 500 de milioane de dolari sunt cheltuiți în entertainment pentru cumpărarea de monedă virtuală doar pentru distracție. Milioane de oameni din întreaga lume navighează ore întregi pe internet pentru a căuta distracție, socializare și oportunități de a câștiga bani. Azi, internetul este cel mai rapid vehicul de comunicare din istoria omenirii. Noi suntem cei care îți dăm posibilitatea să convertești monedă virtuală în bani reali și să obții câștig. Poți să te înscrii gratuit pentru a cunoaște mai bine conceptul. Începe acum! Ce-ți oferim noi? Un joc de strategie economică, militară, politică și socială în care îți poți converti moneda virtuală în bani reali. Market Glory. Fiecare jucător din jocul de strategie Market Glory are posibilitatea să muncească, înființeze companii, candideze la guvern, tranzacționeze monedă pe piață financiară, lupte în arenă, investească în acțiuni, să publice articole, să recomande la alți referali, să dobândească grade militare și să-și construiască propria organizație pentru a cuceri alte țări. Reține! Poți să te înscrii chiar acum, gratuit, și să înveți din experiența oamenilor din întreaga lume care sunt în Market Glory. Noi îți oferim un concept care îți permite să-ți dezvolți abilitățile de antreprenor, manager, broker, lider, politician, dar și să generezi profit. De ce câștigă utilizatorii noștri? Spre deosebire de alte jocuri unde poți să cumperi monedă virtuală pentru distracție, noi oferim tuturor utilizatorilor posibilitatea de a câștiga în funcție de abilitățile personale și de strategia pe care o adoptă fiecare persoană. Utilizatorii pot să își dezvolte o strategie personală, să învețe să coreleze câștigurile cu cheltuielile pentru a obține profit. Este un joc în care tot ce înveți poate fi transpus în viața de zi cu zi. După ce te-ai înscris gratuit, invită-ți prietenii să participe și ei la acest concept. Alătură-te acum comunității noastre. www.marketglory.com